de ziua de 1 decembrie, ne amintește că puterea unui popor este unitatea și solidaritatea dintre fiii lui. Identitatea culturală comună, istoria cu momentele ei de bucurie și suferință, pământul dat cu lacrimi și sânge, conștiința că facem parte dintr-un popor de sfinți și de eroi sunt tot atâtea valori fundamentale care structurează conștiința noastră națională și ne obligă să nu știrbim nicio fărâmă din idealul construit cu migală și sacrificiu de-a lungul la multe generații. Cătă că trăim astăzi timpuri dificile și nesigure în care criza politică, familială și totodată financiară, insecuritatea granițelor se reprimisă cu Romanului și Bacăului. La mulți ani! Un cântec de luptă bătrân ca unirea, voi compatrioți ascultați. Treceți batalioane române, Carpați, la arme cu frunze și flori. Vă așteaptă izbânda, vă așteaptă și frații cu inima la trecători. Vă așteaptă izbânda, vă așteaptă și frații cu inima la trecători. Bună ziua tuturor! Dragi copii, dragi consilieri locali, stimați colegi din aparatul de specialitate al primăriei, stimate doamne profesoare, stimate doamne profesor, mă bucur că ați participat astăzi de 1 decembrie. Astăzi, de 1 decembrie, ne adunăm cu cunoștință și emoție pentru a sărbători Ziua Națională a României. Ziua în care ne amintim de curajul, unitatea și sacrificiul celor care au făcut posibilă România modernă. Ne aflăm astăzi la monumentul eroilor neamului din localitatea Dulcești pentru a cinsti sângele și curajul celor ce au scris cu propriile lor vieți istoria acestei țări. În urmă cu 107 ani, la Alba Iulia, românii din toate provinciile istorice au rostit cu o singură voce dorința lor de a trăi împreună în aceeași țară. A fost un moment de mare viziune și demnitate, care continuă să ne inspire și astăzi. Dragi locuitori ai comunei noastre, Ziua Națională este nu doar despre trecut, ci și despre prezentul pe care îl trăim împreună și despre viitorul pe care îl construim pentru copiii noștri. Este o zi în care ne reamintim că progresul unei comunități se sprijină pe valorile care au definit istoria noastră: unitate, solidaritate, respect și responsabilitate. Vreau să mulțumesc fiecăruia dintre dumneavoastră, celor care lucrați zi de zi pentru a vă întreține familiile, celor care dezvoltați afaceri aici, celor care vă implicați în comunitate, cadrelor didactice, medicilor, polițiștilor, pompierilor și, nu în ultimul rând, angajaților administrației locale și consilierilor locali, tuturor celor care puneți suflet în tot ceea ce faceți. Vreau să mulțumesc pentru că împreună transformăm această comună într-un loc în care merită să trăiești și să crești. Astăzi, când privim înapoi cu respect și înainte cu speranță, vă invit să rămânem uniți, să ne sprijinim unii pe alții și să păstrăm vie dorința de a construi o comunitate mai puternică, mai curată și mai prosperă. La mulți ani, dragi români, la mulți ani, dulceșteni, la mulți ani, România! O zi binecuvântată tuturor!